Bună ziua! Astăzi vom croșeta un fragment pentru un centru de masă. Deci pentru acest centru de masă avem nevoie de două culori. Verde, eu voi folosi, verde și alb. Și croșeta, numărul 1 întreg și 5. Așa, deci începem cu ochiul magic. Așa, facem 12 piciorușe cu un geteu. Deci primul lanț de 3, 1, 2, 3, geteu și facem 12 piciorușe. Avem 2, așa, deci am făcut 12 piciorușe. Acum închid ochiul magic, îl strâng așa și unesc primul picioruș cu ultimul. Dacă am strâns, primește. Așa, am unit pe un picior nelucrat și facem mai departe rândul 2. Deci la rândul 2 se ia, facem ochi de lanț, piciorușul 1, 2, 3, după aia încă două ochiuri. Îndată vă spun de ce, fiindcă în fiecare ochi, în capul la fiecare picioruș, va fi făcut câte un picioruș fără geteu. Deci avem 5 ochiuri și facem piciorușul fără cu geteu. Iată, deci se primește așa. Acum, două ochiuri, lanț de două ochiuri și iarăși un picioruș, lanț de două ochiuri și iarăși picioruș. Continuăm așa până la ne întâlnim, terminăm rândul. Așa, deci atât am făcut de jur împrejur și facem ultimul lanț de 2, care îl unim în ochiul al treilea de la primul picioruș. Așa, și prin picior nelucrat. Așa. Acum trecem firul de lucru sub aceste două ochiuri. Așa. Și sub fiecare aceste două ochiuri, la fiecare căsuță, deci facem câte 4 piciorușe. Primul ochi de lanț, 3 facem și facem aici încă 3 piciorușe cu un geteu. Unu, 2, 3, 4. Acum, mai departe luăm geteu și ne ducem, după ce am făcut 4 picioruri, ne ducem sub alte două ochiuri de lanț și facem iarăși 4 piciorușe. 1, 2, 3, 4. Și continuăm așa sub fiecare acest ochi de lanț de la fiecare căsuță, da, să zicem așa, facem câte 4 piciorușe. Continuăm rândul până la sfârșit. Iată, am făcut mijlocul la fragmentul pentru centru de masă de culoare verde. Acum unesc firul alb. Deci, unesc firul alb de la un picior, aceste 4, de la un grup de 4, deci de la primul. Așa, și unesc firul de ață alb. Așa. Și îl facem mai departe. Deci aici vom face așa 1, 2, 3, 4 ochiuri de lanț. Luăm geteu, 2 geteuri și în următorul picioruș introducem croșeta și facem picioruș cu 2 geteuri. Iară 2 geteuri, iară la următorul. Și al patrulea 2 geteuri și așa. Deci, iată, la fiecare se primesc câte 4. Acum, între ele aici facem 2 ochiuri de lanț. Și iarăși luăm 2 geteuri și facem la următoarele 4 în fiecare. Deci, la fiecare picioruș verde facem câte un picioruș cu 2 geteuri de culoare
albă. Dar între aceste două piciorușe se fac câte două ochiuri de lanț. Îndată se observă mai bine. Mai facem un picioruș și lanț 1, 2, iar două ochiuri și ne ducem la următorul. Deci, uitați-vă ce se primește. Deci, nu-i greu. În fiecare, deci la fiecare 4 vin 4 picioruși. Între ele două ochiuri de lanț. Și continuăm așa. La fiecare 4 picioruși și două ochiuri de lanț. Până ne întâlnim cu începutul rândului. Așa, deci atât am ajuns la începutul rândului. Deci aici mai facem două ochiuri de lanț și unim cu primul picioruș, cu picior nelucrat. Acum, ducem firul de lucru sub acest ochi de lanț. Deci, sub aceste două, facem picioruș nelucrat. 1, 2, 3 și am ajuns sub așa. Deci, atât am adus firul de lucru aici. Acum aici facem 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 ochiuri avem, iată. 1, 2, 3, 4. 4 ochiuri de lanț. Luăm două geteuri și introducem tot sub acest ochi, sub acest lanț. Și facem 3 picioruși. Avem 2 și a treilea. Acum, între ele, facem 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Și iar luăm două geteuri și tot aici facem încă 3 picioruși. 1, 2, 3. Deci sub ochiul de lanț am făcut 3 picioruși, 3 ochiuri, 3 picioruși. Acum luăm iarăși două geteuri și ne ducem sub alt ochi de lanț, de două ochiuri. Și facem iarăși 3 picioruși la următorul. Un picioruș, 2, 3. Acum facem 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Iar două geteuri și tot aici mai facem 3 picioruși. 1, 2, 3. Aici luăm două ochiuri, două geteuri și ne ducem în următorul. Și uitați-vă ce se primește, simplu și frumos. Deci se primește că la fiecare, sub fiecare ochi de două, fiecare lanț de două ochiuri din rândul acesta se face 3 ochiuri de 3 piciorușe, 3 ochiuri, 3 piciorușe și atât. În aceste piciorușe se primesc de două grupe în acest ochi de lanț. Și continuăm așa de jur împrejur până ajungem iar la rândul final. Așa, deci iată am ajuns la ultimul picioruș. Unim cu picioruș nelucrat. Și iată am făcut tot rândul. Acum va fi ultimul rând. Pentru aceasta ne trebuie să aducem firul de lucru iarăși aici, sub lanțul de 3 ochiuri. Deci iarăși cu picioruș nelucrat aducem firul de lucru aici. Așa. Acum facem lanț de 3 ochiuri. Se vede clar 1, 2, 3. Luăm geteu și facem 5 piciorușe cu un geteu sub ochiul de 3. 1 avem ochiul de lanț, 2, 3, 4, 5. Acum facem două ochiuri de lanț, facem așa, 1, 2, iarăși luăm geteu și iarăși 5 picioruși, tot în acest, sub acest lanț de 3, 1,
2, 3, 4, 5. Acum, așa. Acum, după ce am făcut acestea de 2 ori câte 5, luăm geteu și ne ducem iarăși tocmai sub acest ochi de lanț de 3. Aici. Și facem iarăși un picioruș. 1, 2, 3, 4, 5. Acum iarăși 2 ochiuri de lanț și iarăși 5 piciorușe. 1, 2, 3, 4, 5. A doilea. Și acum, următor va fi în felul, facem așa. Deci tot așa luăm un geteu, ne ducem sub ochiul de 3, lanț de 3 și facem 5. 1, 2, 3, 4, 5. Acum luăm ochi de lanț și eu am făcut aici, vă arăt cum se prinde. Deci când am ajuns la aceste 2 după cele 5 petaliate, vedeți aici el se primește așa, colț. Am făcut un ochi, ne ducem la floarea care o avem făcută și introducem croșeta aici la vârf, scoatem firul, facem picioruș, un ochi, lucrăm un ochi, facem un ochi de lanț și luăm geteu și ne ducem iarăși aici și facem 5 picioruși. 1, 2, 3, 4, 5. Acum luăm geteu după 5 ochiuri și ne ducem iarăși sub lanțul de 3. 1, 2, 3, 4, 5. Iarăși un ochi de lanț, ne ducem la a doilea peteluță, să zicem așa. Și iarăși facem, unim. După ce am unit cu un picior scurt, un ochi de lanț, iarăși luăm 5 și venim în partea unde am făcut celelalte 5, sub ochiul de lanț de 3 și facem iarăși 5. Deci florile noastre vor fi unite în acest, la acest mileu cu picioruș. Iată, avem 5. Uitați ce se primește. Deci, vedeți, toate au așa. Aici, unde e făcut lănțușorul de 2 ochiuri. Aici, iată, ele se prind. Toate florile noastre vor fi prinse de 2. Deci au numai două de astea, că ele să fie simetrice. Mergem așa mai departe. Deci l-am unit, încoace nu mai avem ce uni, le facem toate. Mergem până la sfârșit. Așa, deci iată, dragile mele, mileul meu sau centrul de masă l-am făcut sub formă de romb. Deci am avut nevoie aici de 16 floricele. Dacă vreți mai mare, completați, faceți la mijlocul rombului, la mine are 4, faceți-l cu 5 și continuați mai departe. Deci combinați culorile din ce resturi aveți, puteți să-l faceți cum vreți, ce culori puteți combina. Dacă v-a plăcut video-ul meu, vă doresc succes și nu uitați să puneți un like și să vă abonați.